Stai să și vrea domnul Apple. Trebuie să vrea. Păi da. Share screen. Păi îi dau, da. Voi vedeți ceva? Vedem. Gata. Bun. Așa. Deci, în... Eu văd doar Instagram. Ar trebui să văd altceva? Sau la ecranul tău? Nu, ecranul, cred că acum urmează. Ok. Deci acum, de exemplu, dacă vezi, se vede că sunt în Poker Tracker 4? Nu. Nu se vede? Nu. Se vede Păi numai background-ul. Se vede background-ul doar. Păi stai... choose screen to share. Stai că ăsta e mai... E puțin mai obraznic decât... Păi... Da, nu m-am prins cum. Și acum vedeți ceva? Bănuiesc că... Momentan nu. Deci din partea de... Așa, stai că se încarcă. Ok. Acum se vede, dar tot background-ul, nu se vede... Deci acum nu vedeți Poker Tracker 4, nu? Nu, se vede doar o insulă. Da, frumos din partea Și lor. un mouse care se mișcă. Exact. O insulă. Frumos din partea lui. Poate dacă încep din nou și le închid pe astea, nu știu, acum... O secundă. Domnilor, Nu, dar e interesant să vedem mouse-ul cum se mișcă. Da, adevărul că se mișcă natural, nu? Switch screen or window. Switch screen, dar cu cine anume... Nu mă așteptam, să știți, la așa ceva. Nu, dar nu e problemă. Dar în principiu ar trebui să ai mai multe ecrane sau unul singur? Nu am un singur ecran, dar este un iMac, că am zis că pe el am Poker Tracker 4 și am instalat Skype-ul astăzi pe el, în general îl foloseam pe tabletă și îi dau share screen și îmi zice switch screen or window și aici am color LCD desktop și îi dau switch screen, că altă variantă nici nu prea văd pe aici. Și acum ar trebui să voi să vedeți ce văd și eu, da? Pare să că nu. E ceva setare din Mac-ul tău, mai mult ca sigur, pentru că trebuie să fie undeva o restricție, ceva. Probabil ai dat share doar la Windows, știi? Adică gen îți arată doar desktop-ul, dar nu-ți arată aplicațiile de pe... Mai mult ca sigur că asta este și acum practic ne-am... Atunci, fiindcă nu e... Până dățile viitoare o să fac eu niște probe cu colegii, hai să mergem pe mâinile care le postase, că nu reușesc, deci n-are rost să mai pierdem din timp pe asta. Dă tu, Victor, te rog frumos, la mâinile postate de Cristin, la care ai zis să avem câte o părere. Că acolo postasem o idee, adică o chestie de discutat după părerea mea și era vorba de poziția pe care a pus-o el în discuție. Care așa, din ele? Eu am pusă de mine versus Tribet Agrofish postat de Burlică. Este postarea mea mai sus. Sau începem în ticoa lui, ca să știm despre ce vorbim. Pune în tipa lui. Care? Asta? Sau a lui care? era botezată Tribet Agrofish. Tribarrel? Cred că da. I-a dat un Agrofish Tribarrel acolo. Asta cu zecari, da? Asta cu zecari, da. Ok. Așa, deci la asta cu zecari... Bun, deci hai să vedem. Oricum, cât ne uităm la asta, poți să scoți din Poker Trackers, dai la fel, copy-paste, să le pui pe WeakTight dacă vrei și le dau eu share la mine. Păi da, dar nu pot să le pun nici pe WeakTight, că nu-i place ceva cu Mac-ul. De câte ori încerc, eu am făcut numai de pe... Dar am o singură mână aici care vreau să o discut și o să o aleg și o pun pe Skype și discutăm acolo despre ea și cred că ajunge că e o discuție, zic eu, puțin mai... Dar mâna cealaltă este o discuție despre un 4-bet și m-am simțit destul de ciugulit pe acolo că n-am știut ce să fac. Am înțeles. Deci la WeakTight, pentru cine nu a mai folosit până acum site-ul ăsta, pur și simplu, deci trebuie intra pe .com, deci nu ai nevoie să-ți faci cont. Poți să-ți faci și cont dacă vrei, dar nu ai nevoie. Intri pe Hold'em Manager și selectezi mâna care vrei să o
postezi aici, dai click dreapta pe mână, o secundă că la mine pornește mai greluț hold de manager ăsta, deci dai click dreapta pe mâna pe care vrei să o pui, dai copy hand, după asta îi dai aici paste și... Îți apare copy hand când dai, îți apare copy hand când dai, nici eu nu știu să le postez aici. Deci dai cu click dreapta pe Hold Manager, încerc să te urmăresc și îți apare acolo copy hand, da? Imediat. O secundă. Deci uite. Avem aici, da, o luăm oricare mână. Dăm click dreapta și avem copy. La mâna care ne interesează, da, care vrem să o analizăm. Deci zicem asta cu 10.900. Da, dau copy, intru aici, click dreapta, paste, da, și o pun aici. Și după aia să apară un buton aici, că nu știu cine apare. Unde e butonul? Post hand. Uite, o vedem la mine se mișcă mai greu. Dăm post hand, da? Click. Și unde ți-o postează? Mai sus. Trebuie să fii logat. Ok, îți faci un cont înainte, dai register și mergi. Și ok, și el ți-o postează, da? Și ăsta este linkul de share. De fiecare dată când postezi o mână sau când o convertești, o să-ți genereze alt link aici. Vezi ăsta cu 6008, etc. Îți generează alt link. Ei, și tu, dacă vrei să postezi mâna asta, trebuie să pui pe grup link-ul ăsta. Ok, dai copy paste și îl muți acolo, gata. Exact. Și câteva informații legate de adversar, da? Adică pentru că, tu vezi mâna în hold de manager, poți să deschizi replayer-ul și să vezi cu cine eram în situația asta. Eram cu ăștia doi, să zicem, ok. Și te uiți, postezi mâna, weak tight și pui villain, avea următoarele statistici, 27-23, tribet 10 sau nu știu, dacă VPA, PPA, fără aggression le postăm tot timpul și după aia postăm restul statisticilor care sunt relevante pentru mâna cum s-a jucat ea. De exemplu, nu știu, dacă are check raise, uite, ăsta a dat check raise pe turn, da? Atunci eu când postez mâna, pun link-ul și pun așa, villain 2715, aggression 31-37, check raise turn 13, pe 270 de mâini, pierzător până atunci, să zicem. Știi, ai ca ceva de genul ăsta, trebuie să sune o mână pe care o postăm. Pentru că cu cât oferim mai multe informații, cu atâta putem să primim sau vom primi o analiză mai precisă asupra mâinii, nu? Ca să știm, să putem să înțelegem și restul, situația propriu-zisă și ce s-a întâmplat. Da, deci... Scuze, să nu știi, ce ai făcut cu 90 aici? Ce ai făcut cu 90? Ți-a făcut re-raise. E o mână... Am dat call. Da, call. Și pe river? Cred că am dat și pe river. Era un fish și ceva, l-am prins în top range aici. Mă rog, să nu deviem, da? Deci ne-am lămurit la asta cu postatul, da? Deci click dreapta, copy, click dreapta, paste, copy link-ul și info pe adversar, da? Și postăm pe forum sau pe grup sau puteți să vi le puneți într-un document dacă vreți și aveți link-urile când facem sesiunea. Mai multe variante. Ok, perfect, bun. Hai să vedem mâna în discuții. Deci, ce avem aici? Versus fish, ia să vedem. Nu pot să văd așa. Sample, deci mâini 40 VPA, 40-30, agresiv, ok, toast. Bun, hai să vedem. Deci Hero deschide cu Z-card din buton, Big Blind dă 3-bet, care presupunem că e fish, nu? Hero dă call. Big Blind dă CB 3-4, Hero call, Big Blind dă call, Big Blind dă shove call, da. Ce e aici? Păi aici ce vroiam ce am vrut să zic mai devreme, că cum? Nu, zic aici, vers acest peștan. Da. Zi, te rog.
Am vrut să zic mai sus ca aia, de aceea am postat în sensul în care dacă, deci aici eroul nostru a deschis din buton, da? Big Blind-ul i-a făcut 3-bet și el a dat call în poziție cu zecari, da? Da. Acum, planul meu și cum cred că ar trebui să gândim, că practic când dai call la 3-bet cu zecari, o dai în mare parte pentru set mining. Nu neapărat. Păi, acum să zicem invers. Ești buton de ce poziție de furt la tine, iar ăla care îți face 3-bet e big blind-ul, deci și el are un range mai wide. Range-ul lui de a-ți face 3-bet din big blind versus buton este totuși un range de 10%, nu? Cam așa zice teoria că găsim pe acolo. Aha, da. Din ăștia 10%, 3% sunt perechi mari care te bat. Valeți, dame, popi, ași și zecari. Mai sunt, mai o pereche de zecari. Și 5% din celelalte cărți au în ele as, da? As Așa. 2, as 3, as 4, as 5 suited și as 10 în sus suited și mai sunt popă damă, popă valet suited. Cam ăsta e range-ul, că Așa, mult. da. Și a venit bordul ăsta și rainbow și mic, da? Am plătit prima stradă. Așa. Mai vine una mică. Deja aici pe turn, în cazul în care nu ne-a pus setul, n-ar fi cazul să ne vedem noi de treaba noastră și să nu mai ne credem bun cu zecare, adică să ne facem de la început planul. Bă, îmi pune pe un board prietenos, nu-mi pune set, dar am top pair, mai trag. Că deja am... așa. O să te opresc că nu-i bună direcția, adică gen nu așa trebuie să interpretăm o mână. Deci trebuie să interpretăm clar care este range-ul adversarului. În situația de față... Da, hai să-l deci vedem. Eu am zis că range-ul lui reprezintă perechi după la noari sau optari în sus. Mai jos nu cred că face un big blind în monomal. Deci suntem versus un fish 40-30, Cogression 4 3-bet 12. Bun, 3-bet 12, deci are 15% în big blind, să zicem, un range, nu? Dacă are 12 medie, în big blind are mai mult decât în UTG, zic eu. Exact, da. Deci dacă punem 15%, să zicem un range de mai 13. Păi ăla, cam acolo ești, așa. Cred că fără astea, așa mai degrabă. Eu aș pune 5 ar, 6 ar, 7 ar, chiar și de la 2 în sus mai degrabă un fiș să dea cu perechi decât să dea cu valet, damă, valet off. Nu cred, cred că mai degrabă dă cu cărți mari. Cred că ceva de genul ăsta mai degrabă arată un range. Da? Deci cam ăsta ar putea fi range-ul de start al fișului. Acum contează și care este range-ului de C-bet pe textura asta, dar cum fișii au un range destul de wide, presupun că pe flop oricum nu se pune problema de a da call sau fold. Adică gen avem 57% echitate versus dacă aș da cu tot range-ul ăsta. Acum nu o să dea cu tot range-ul ăsta, dar o să dea cu un procent destul de mare, mă gândesc, dacă e fiș agresiv. Da? Păi dă cu toți așii, nu? Bun, stai așa, trecem pe turn direct și facem pe turn, că acolo ai spus că ar fi decizia. Da? Deci pe turn 8, să zicem ok, rămân cu toate perechile, rămân mâinile care au echitate, astea as 6, as 2, as 3, as 4, as 5, astea cred că dă cu toate, nu? Care și cu as 7 suited, as 8 o prins. Toate care au backdoor, 100%, adică, mă rog, poate alea de păi aici nu-i flash drop pe turn, adică nu are backdoor. Nu pe turn, vorbeam de pe flop pornind, că pe flop sunt backdoor-uri, sunt 3 backdoor-uri, nu? Da, pe flop, da, dar nu, pe turn acum, direct. Pe turn. În range-ul mare, da, adică ăsta e ăla restrâns. Eram eu în urmă cu... Da, adică gen probabil range-ul pe care continuă pe turn, dacă e fiș agresiv, zicem în cel mai tight caz posibil ar fi ceva de genul ăsta. Unii fiși care sunt
în situația asta agresiv și gen ca 40-30, aggression 4, etc., poate să tragă cu un range mult mai wide decât ăsta, e ca mult mai wide. Dar să luăm în calcul să zicem ok, că cam ăsta ar fi range-ul lui de barrel, da? Adică mâini puternice, teoretic, și mâini care au echitate, da? E ok? Pare în regulă, nu? Da. Asta zic, adică e legit, da? Hai să vedem. Uite, versus ăsta avem 53, deci 54 equity. Deci nici nu are sens să calculăm, pentru că avem nevoie mult mai puțin. Mult mai puțin avem nevoie. Bun, și dacă ponderăm, ia deschidem din nou range-ul fișului, pentru că totuși o fi el agresiv, dar e om și să zicem că cu value dă 100% și cu celelalte dă decât jumătate din cele, împarte-le la 2. Ia Păi tu, dacă vrei să le împar la 2, scot astea și da, mai da, scot da, așa. Dacă sau nu ceva de genul. Da, adică și de-alea, da. Și acum cât mai rămâne? 49. Deci tot pe acolo Mai sunt. scoatem. Păi nu-i deloc pe acolo, adică gen, e Nu super pe acolo super față de mai perfect, devreme, da. că mai devreme eram 52, acum suntem 49, tot aia e. Deci dacă mai scoți și ăștia, adică dacă rămâne așa, adică cu range-ul ăsta care e mega neat, adică nu vorbim așa, ăsta e range-ul unui regular, să zicem. Chiar și așa, cu zecare ai 42%, adică gen și tu ai nevoie mult mai puțin. Ceva, da. Hai să calculăm ca să să facem toți pașii, să fie corect. Deci hai să vedem întâi potos, cât mai depus. E 4.45 plus 2.8. Deci ai potul de 7.25, tu trebuie să pui 2.8. Da? Deci trebuie să împărțim după asta. Deci totalul e 10 și trebuie să împărțim 2.8 la 10. Da? Și avem nevoie de 28% echitate și noi avem 42, adică gen oricât ai scoate aici, n-ai cum să dai fold nici versus un regular și nici versus un fish în cuplul ăsta, luând în considerare, mai ales zecari, luând în considerare range-ul de start, știi? Deci n-ai cum, pur și simplu, ai prea multă echitate, știi? Și atunci e ok. Iar pe river, cât timp nu intră un overcard, care gen, eu cred că range-ul e mai mult orientat pe partea asta decât așa gen optar și cât timp nu intră un overcard care să zici că ar lovi mult range-ul lui de tribet și barrel haotic sau un doiar, corect, da? Cred că ești la fel obligat în continuare să ai ca deja aici ai 70, dacă continuu cu tot range-ul, știi? Și un fiș de ăsta agresiv, cel mai probabil va da barrel în continuare, adică de asta e fiș agresiv, nu? Joacă multă mâini și joacă agresivitate până la capăt. Dar vizual, adică gen dacă te uiți asupra range-ului, știi? Adică se vede clar cât timp river-ul nu e în zona asta, unde e o mare parte din range-ul lui, cu siguranță atunci trebuie să dai call, știi? Deci când orice river vine în zona asta a pătratului, care gen nu e în range-ul lui, atunci cu siguranță trebuie să dăm call. Și cred că sistemul ăsta, și de asta zic că e foarte important să vizualizăm tot timpul tabelul ăsta, card matrix-ul, și să vizualizăm tot timpul care este range-ul concret al adversarului. Nu că gen cum știi cum ai spus la început, că de asta știi că spuneai gen că are 10%, că are 3%, că are 5%, nu cred că asta e varianta cea mai mult. Trebuie să vezi, să vizualizezi direct range-ul ăsta, știi? Pentru că în momentul că 3% nu-ți spune concret ce înseamnă aia 3%, știi? Pe când dacă îl vezi, știi, și îți dai seama mult mai ușor dacă niște cărți care intră pe board sunt sau nu sunt în range-ul lui, știi?
și mult mai ușor gen să te convingi că, dacă cum e în situația asta, dacă ai dat call și l-ai prins în aș, a fost un call bun sau nu a fost, știi, aici e clar că a fost un call bun, pentru că ai multă echitate versus tot range-ul lui și pur și simplu l-ai prins în top range, adică tot timpul există posibilitatea asta, că chiar și fișii au și ei top range, nu? Adică range-ul lor, mai ales în situația asta, este uncapped. El o dat 3-bet pre-flop, o dat bet, adică gen, nu ai cum să excluzi nimica din range-ul lui, mă refer la mâinile puternice, știi? Și atunci, chiar dacă este fish, are și el dreptul la mâini bune uneori. Deci, asta e ok jucată, din punctul ăsta de vedere. Da, adică după analiză pe Flopzilla, pe Echilab, așa pare. Eu întrebarea care am vrut să pun a fost statistic. Dacă ne vedem de treaba noastră de la început și ne stabilim încă, no set, no bet, fold și practic îl exploatez eu pe el că e fiș, că e supernit, că e reg, dacă n-am prins nu mai dau, că practic și dacă era reg în poziția asta, nu i să schimba range-ul cu foarte mult din ce mi-ai arătat tu, pune-l reg pe ăsta în loc de fiș, să vezi că tot pe acolo ajunge una peste alta pe bordul ăsta, nu-i mare diferența și tot agresiv ar fi jucat și un reg într-o poziție ca asta, nu? Păi și care e problema? Adică, problema e, nu știu dacă nu pierdem mai mult jucând chestia asta, adică la limită să ne gândim ce are. Are o pereche mai mare sau are bluff? E bluff, dar e bluff sau e... Aici e greșeala. Aici e că nu trebuie să gândim dacă are asta sau asta. Trebuie să gândim care este tot range-ul lui și câtă echitate am eu împotriva la tot range-ul respectiv. Aici e problema, pentru că majoritatea din voi încercați să faceți lucrul ăsta, încercați să-l puneți doar pe anumite mâini. Are asta sau are asta? Oare blufează acum sau nu blufează acum? Oare dă valoare sau nu dă valoare cu sizing-ul ăsta? Înțelegi? Adică aici e greșeala cea mai comună. Nu așa trebuie interpretat o mână, trebuie tot range-ul. Care e tot range-ul? Câte echitate am versus tot range-ul respectiv, în situația respectivă. Și de asta trebuie lucrat cu Echilab-ul, știi? Ca să înțelegi, să vezi câte echitate ai versus tot range-ul și ca să poți să compari echitatea mâinii pe care o ai, să o compari cu pot-odds-urile pe care ți le dă în funcție de bet size-ul pe care îl alege adversarul tău. Și compari una cu alta și atunci din ăla reiese EV-ul, adică îți dai seama, e plus EV sau nu EV, adică dacă pot-odds-ul e mai mare decât echitatea, atunci call-ul tău e minus EV, dacă e mai mic, înseamnă că e plus EV. Și decizia e bună. A? Da, pentru mine are sens ce zici. Pentru mine are sens și eu sunt în categoria celor care făceau greșeala, încercam să văd dacă mă blufează sau nu, dar matematic înțeleg ce vrei să zici. Vrei să spui că nici nu contează, e ca și cum ai și vedea cărțile pe față, să zicem, oarecum. Adică exact. Ai vedea că are 8, dar nu te interesează, pentru că matematica spune ție că e ok call-ul tău acolo. Exact, da. Adică asta e, cum să zic, asta e greșeala cea mai frecventă și, cum să zic, pentru că vine foarte multă, cu toții am crescut, știi, și am văzut vezi la televizor sau cum era înainte, că negreanul punea pe ăla pe o mână, ălaltul punea pe ăla pe o mână, te duci la live, vine aia și te explică cum citit și că aveai fix aia și nu știu ce, știi, și pleci tu cu ideea, știi, sau ai impresia că așa trebuie să joci poker, știi, ca să-l pui pe ăla cât mai precis pe o mână, că așa, jucătorul cu cât e mai bun, îl pune pe ăla fix pe mâna care trebuie, care e foarte greșit, nu e așa, nu asta înseamnă să joci bine poker. Înseamnă să joci bine poker, să înțelegi tot range-ul, care este range-ul lui, știi, concret, adică și cu bluff-ul și cu valoare, știi, și să ajustezi range-ul ăla în funcție de adversar, știi, adică pentru că tu pre-flop pleci cu range-ul standard, adică ce am vorbit și în sesiunea anterioară. După asta, range-ul ăla, tu
tu trebuie să-l ajustezi în funcție de adversar. Unii, dacă ești versus un adversar mai neat, el poate nu o să dea c-bet atât de mult pe bordul ăsta, știi? Și atunci tu când îi pui range-ul de c-bet pe flop, îl restrângi și pui mai mult mâini de valoare. Pui aș, pop, dame, valez, pui eventual 2-3 combo suited și cam atâta, știi? Și vezi ok versus range-ul ăla. Câte echitate am? Trebuie să dau call? Nu trebuie să dau call. Dar la fel, nu te gândești gen o dat bet size de jumate, nu, înseamnă că cred că are aici bluff, știi? Și îi dau call până la cap. Sau cea genul ăsta. Sau o dat 3-4, nu, înseamnă că are valoare. Nu, toți jucătorii o să aibă și bluff și valoare. În ponderi diferită, dar vor avea cu siguranță, știi? Și asta înseamnă să joci corect și în timp, în experiența care o capezi la jocul ăsta, duce să pur și simplu să pui range-urile astea cât mai precis și dar cât mai precis, nu iarăși nu 3 mâini, ci toate combinațiile de mâini pe care le poate avea și să calculezi mult mai rapid potodzurile și echitatea pe care o are mâna ta versus range-ul lui. Și ăsta e primul pas, pentru că după asta, pe măsură ce vei evolua în acest joc, va trebui să începi să gândești și range versus range, pentru că tu în situația asta, când dai call, da, nu vei avea numai zecari. Deci tu nu joci o mână realistică, adică tu nu joci mâna asta, tu trebuie să joci tot range-ul pe care l-ai în spotul ăsta. Trebuie să joci perechile mai mici, trebuie să joci mâinile gen alea suite, da? Deci tot range-ul pe care l-ai. Și atunci trebuie să vezi câte echitate are range-ul tău versus range-ul adversarului, cum îți balancezi range-ul respectiv ca să ai și mâini mai slabe, să ai și mâini mai bune care să dea call. Când dai raise, la fel, trebuie să dai raise pe flop, mă refer. Trebuie să dai raise și cu mâini de valoare și cu mâini de bluff. Adică e treabă, e complicat. Dar la primul nivel și cel mai important este să înțelegem lucrul ăsta, că trebuie să-l punem pe adversar pe un range, pe tot range-ul, știi? Și să știm în primă instanță, ok, mâna noastră versus range-ul respectiv, câtă echitate are. Și de asta dacă nu lucrăm, deci dacă nu facem fix exercițiul ăsta care l-am făcut eu acum, nu-l faceți de sute de ori sau de mii de ori, să vă analizați mâinile voastre, nu o să aveți cum să învățați procentele astea și să vă dați seama, să vedeți vizual, adică chestiile astea, adică vezi cum le vezi aici, să vede din tren, că n-are cum, are prea multe mâini care sunt slabe, știi? Adică când intru nou, nu e în range-ul lui, știi? Dar dacă tu nu i-ai pus până atunci range-ul, nu ai calculat asta, pentru tine când intri nou nu e clar, știi? Adică gen, e bun, nu e bun, poate are, poate n-are, știi? Și de acolo confuzia. Bun. Scuze, stai că am și o revelație. Apropo, Eugen, ai putea să te întrebi, ok, și de ce faci range-ul ăsta, dar dacă are bluff. Păi dacă are bluff, iei mâna. Da, nu e vorba de... Nu m-am exprimat bine. Poți să deschizi din nou Echilab, Victor? Sigur. Deci, eu, să zicem că ca mine probabil or fi și alții care s-au uitat pe tot felul de range-uri și alte teorii. În ultima vreme joc așa, big blind, call sau 3-bet sau 5-bet versus buton. Uite, spun range-ul pe care îl aplic eu. Aș, pop, dame, valeți, range-ul de 3-bet. Pune-le pe astea, te rog frumos. Range de tribet aici, da? Deci as popă și suited și nesuited, deci popi, dame, valeți, da? 4-5 suited, 5-6 suited, 7-6 suited, 8-7 suited, optar, noar, zecari. Și pe urmă astea suited, valet 10 suited, as 10 suited, în sus Broadway-ul suited. Deci ăla e range-ul. Și plus as 4, as 5 suited. Și as damă, nu? As damă nu. As damă nu, as damă e call. Big blind versus buton? Da, păi ca să am ceva
după părerea mea, puternic și în range-ul de call, că așa dacă cu toate fac... Nu, decât as 4 și as 5. As 2 și as 3 le-am trecut la call. Ok. Cât este Așa. ăsta? 9,10%. Da, deci un 10, cum ăla avea 12%, deci nu-i diferența foarte mare. Și ia să le punem și pe astea în... Da, vezi că, stai așa, aici te contrazic puțin, pentru că range-ul fișului de 12% nu este neapărat același range cu al regularului de 12%. Dacă pui as damă, de exemplu, de care m-ai întrebat tu și care, în mod normal, e în range-ul de... O să facem 12%, nu? Teoretic, da. Practic, range-ul fișului de 12% poate fi gen așa. Categoric poate să aibă damă 10, damă 9, că e fiș. Exact. Adică că e fiș. Deci nu, statistica asta nu îți dă decât frecvența de barrel, de raise sau poate să-ți dea range-ul, dar versus regulare. Nu poate să-ți dea atât de mult range-ul versus fish, pentru că fish-ul joacă foarte mult random. El nu are o strategie, nu a învățat niște range-uri. De moment ce nu a învățat range-uri, nu are cum să aibă același range cu a tău. Că nu știe. Nu, ce am vrut să spun aici, am zis că pot fi construite range-uri în mod diferit și în momentul în care adversarul începe cu bet, plătește odată, dacă în continuu e bet, practic cu cât e mai fiș, cu atât e, părerea mea, mai orientat spre valoare, că bluff-ul se cam sperie când vede că l-ai plătit pe flop, l-ai plătit pe turn, adică la asta mă refer, dacă n-ar trebui să ne potolim și când să-l credem, când e timpul să credem un fiș că are, cam așa ceva, că Dar practic nu-l credem și ne luăm după... Nu-l crezi că are. Este în pot. funcție de range-ul pe care îl atribui tu. Dacă tu vrei să-i atribui la un fiș doar range de valoare care te bate, atunci, sigur, în funcție de range-ul pe care l-ai pus, nu ai suficiente odds să dai... Vroiam să zic dacă cernem, dacă tăiem din range-ul pre-flop, funcție de acțiunile lui din mână, că ce am făcut toată demonstrația cu pot odds-ul și cu asta, l-am considerat că am tăiat adică am tăiat ceva, am tăiat cam jumate din mâinile lui cu care n-ar mai continua să dea c-bet light, adică bluff. La asta, adică la aici asta vroiam să întreb, dacă ponderăm sau ne vedem de treabă și avem potoți, stăm bine, plătim. Pe fiecare stradă, range-ul adversarului se îngustează, nu? Că pe flop dă c-bet 80%, pe turn dă 50%, pe river mai dă 30% sau 40%, în funcție de statisticile pe care le are, în funcție de tendințele lui. Cu siguranță ajustezi range-ul pe fiecare stradă în parte. Nu rămâne același range. Nu? Sau care... Da, nu... Vroiam dacă să-mi fac un set de reguli, băi, n-am prins set, nu mai plătesc river shove, că... Nu sunt bune regulile astea, nu sunt bune, pentru că nu se aplică, da, nu se aplică și nu... Pokerul nu funcționează așa, știi, că ar fi, îți dai seama ce ușor ar fi, dacă ne-am face 50 de reguli de genul ăsta, bă, am mâna asta, dacă nu vine aia dau call, dacă vine aia nu dau call. De asta e că sunt ăia din Austria care își cer 500 de euro garanție, care exact așa te pun să joci, e o poveste întreagă. Păi da, te pun să joci așa că probabil poate merge la 10 no limit sau ceva, dar după asta când ajungi la o miză în care trebuie să gândești o leacă jocul și ai niște adversari care gândesc și ei jocul, nu o să mai meargă, evident. Pentru că nu are cum. Ideea este, trebuie să înțelegi cum calculezi range-ul, cum iei decizia, care sunt factorii decizionali pe care îți bazezi tu decizia. Asta este cel mai important de înțeles. Nu avem cum să jucăm robotic, știi? Asta era întrebarea și acum m-am lămurit. Deci nu e... Da, nu avem cum. Nu. În titlul articolului am dat exemplul mașinilor de curierat rapid din SUA, că au interzis manevra la stânga, prin fișa postului. N-au voie să facă stânga. Am înțeles. Da, nu.
Nu. Deci răspunsul este nu, trebuie să facem pașii ăștia pe care îi facem noi în cadrul sesiunilor, să punem range-urile, să le ajustăm, să le calculăm și să vedem cât echitate avem versus range-ul respectiv și dacă da, putem să dăm call sau nu. Bun, Mâna gata. care mă broiam am pus-o pe chat, că altfel nu m-am priceput. Nu merge minunea aia pe Mac, îmi zice că să reconfirm adresa de mail. Nu pot weak tight decât de pe Windows. Bun. O lăsăm la final, ne uităm și la restul ca să apuce și restul să prezinte și să respectăm programul și revenim la ea la final, da? Da. Perfect. Bun, hai să continuăm. Cam stam mult la mâna asta, dar sper că s-a înțeles ce am discutat. Bun, hai să vedem. Cristian, ce mâini vrei să ne uităm? Astea de pe forum? Mai ai altele? Nu, am eu de două mâini le-am pregătit. Hai, dă tu share screen. Ok. Merge? Cred că merge, nu? Merge. Ok. În 3-bet pot. Cred că mă aud cu eco. Nu, e ok. Nu. Ok. În situații de 3-bet pot, când eu deschid, unul face 3-bet și mai dă unul call. Okay. Îi call și la mine, practic eu de obicei dau call cam implied. Dar e gen mâna asta. Am deschis, mi-a făcut 3-bet, call fish-ul, call și eu, nu? Da, trebuie să dai, mai ales când este și fișul implicat în pot, ai pot mult prea bune ca să... Bine, și după aia pe flop standard am dat un call și fold. Da, sau nu știu, în fine ce s-a întâmplat. O da call și small blind-ul. Da, păi în momentul că oricum când small blind-ul, chiar dacă e fish și dă call versus 3-bet, dă call și la c-bet și ăla din buton dă c-bet cu fish-ul, da, clar, n-ai ce să... Exact așa e și mâna asta, tot așa, am deschis, mi-a făcut 3-bet, o dat call și la mine, nu? Adică cu suite-uri de astea, cu nebunii gen 8-9, damă 10. Exact, da, trebuie să dai pentru că oricum mâna se va juca relativ straightforward după asta post-flop, știi? Adică regularul o să aibă un range foarte restrâns de bluff și o să dea cel mai mult orientat spre value sau mâini cu multă echitate, știi? Și atunci e ușor de jucat în sensul că dacă regularul continuu joci fix cum ai jucat și tu, dai call stradă și renunți după asta, dacă în schimb regularul dă check, rămâi tu implicat cu ori cu fișul în mână, ori dacă ești în situații de heads-up, poți să câștigi mâna după asta pe turn. Când vine un turn brick, ataci, dai tu bet și câștiga mâna. Ok, atât am avut de întrebat și încă ceva, că cum dau seama când mă tiltez? Că gen joc bine, când fac call down mă uit și mă întreb, cum am făcut bocna asta? Și am vrut să întreb, e tilt, gen când pierzi cu fișă, când câștigi prea mult și când te întoarce, gen din 80 câștigă el, nu? Numai că ideea e că eu nu-mi dau seama când mă tiltez. Când mi se pare că așa de lucid la minte. Păi de ce crezi că adică dai call prea light versus fish sau ce? Da, adică de exemplu la warm-up mă uit la mâini și spun, eu mâna asta nu o joc așa, de ce am jucat-o? Și la multe de când îmi notez aici am o grămadă de greșeli în timpul sesiunii. Am pus-o pe baza tiltului, mă gândesc eu, na. Poate că e mai mult din cauza că nu apuci să calculezi range-ul, practic, range-ul fișului atunci, sau să-ți dai seama care este concret range-ul fișului, sau să pui fișul pe un range, pentru că de multe ori cred că avem tendința când jucăm împotriva fișilor sau jucătorilor mai slabi, știi, gen să argumentăm, îi dau call pe river că e fiș agresiv, știi? Și ăsta să fie tot procesul de gândire, știi? Nu mai intră gen, hai totuși ok, fiș e fiș, dar cam ce range poate să aibă aici, știi? Adică l-am mai văzut să fac asta, cam ce mâini poate să aibă, câtă echitate am, adică cât de des trebuie să fiu bun, știi? Adică, deci primă instanță, deci primul lucru, chiar înainte de range-uri, trebuie să calculăm tot timpul, la fiecare mână potozuri. Adică trebuie să fii foarte clar pe river, când ăla îți dă un bet. Și că astea sunt ușor, adică când îți dă 3 pe 4
ai un pot când îți dă pot, ai ca niște sizing-uri standard, știi, pe care le dă. Și tu atunci știi, ok, am nevoie de 33%, am nevoie de 25%, am nevoie de 40% ca să fiu bun, ok? Și acum hai să vedem cam ce mâini poate să aibă adversarul. Câte combinații de bluff ar fi în range-ul lui, câte combinații de value. Na, are 10 de bluff, 10 de value, ok, înseamnă că ai 50% echitate, nu? Sau 10 mâini pe care le bați, 10 mâini care te bat și tot așa, știi? Asta trebuie să vezi în primă instanță, știi? Adică gen... Ok, Trebuie să versus faci regular, proces. versus regular fac chestiile astea, dar versus fish, Păi nu le faci, nu? versus fish, joc mâna absolută contra mâna lui. Gen versus reg e ok, dar versus fish nu, adică nu fac ce fac versus reg. Păi de ce? Nu știu. Mi se pare că e slab tot timpul. Păi da, dar ăsta se cheamă cumva entitlement tilt. Că îi consideri pe aia prea slabi, știi? Gen și tu care joci atâta și studiezi și așa, știi? N-are cum să te bată pe tine unul care joacă poker de ieri și joacă toate bălăriile, știi? Exact, și îmi scoate niște nebunii din Sindromul Phil Hellmuth. Exact. Și după asta te enervezi și nu știu ce și hau și bau. Da, deci sursa principală a tiltului la jocul de poker este lipsa de, cum să zic, de gândire în detaliu a jocului, de lipsa de înțelegere a range-urilor, de calcul a pot-odds-ului, pentru că în momentul când îți sunt clare lucrurile matematic, este imposibil să te mai tiltezi, adică gen, că dacă tu aveai pot-odds-urile corecte de a da call și aveai range-ul, ai pus range-ul clar și ăsta e range-ul lui, na, cartea care te-a bătut face parte din range-ul lui, na, asta este, adică, dar call-ul tău este profitabil pe termen lung. Adică asta trebuie să fie clar, știi? Deci nu e întrebarea dacă am câștigat sau nu am câștigat mâna, dacă call-ul meu este plus EV sau nu, asta trebuie să-mi răspund eu la toate mâinile pe care le analizez. Și când mă uit și pe history și pe toate și fac analize de bază de date, mă uit pe ce am jucat. Nu mă uit pe ele numai și gen, asta am câștigat, înseamnă că am jucat-o bine, asta am pierdut-o, ia să văd. Deci trebuie să-mi dau seama dacă decizia a fost plus EV, dacă eu fac bani acolo tot timpul cu spotul ăla. Asta e important. Bun. Am înțeles. Și ultima întrebare. Nu merge Poker Echilab. Poți să-l mai pui odată link-ul ăla care l-ai pus tu mai de mult? Că, uite, dă să-ți arăt ce se întâmplă la mine. Dar e share screen, nu? Ui, da. Intru în Poker Echilab și nu mi apare. Apăs aici și nu pot să pun mâinile. E ceva, o eroare de la... Nu știu. Ciudat, da. Da, că tu nu se oprește. Și nu pot decât spun aici, 2 mâini, așa pot să pun, dar nu pot să-i pun range-ul complet. Blochează ceva, cred că... Da, dacă după sesiune pot să mai pui o dată, să-i mai dau un 2 la 2, știu ce. Dacă îl găsesc, asta e problema. Nu mai are nimeni? Nu mai aveți când v-am trins mai din poker? Uite, stai că l-am găsit. Eu sunt pe telefon. Pentru cine nu știe, să n-aveți Poker Stars deschis odată cu Poker Echilab, că vă dau mail, că o să vă închidă. Da, n-ai voie. Uite, l-am pus acum pe grup. Ar trebui să fie ok. Păi eu am terminat întrebările momentan pe azi. Am înțeles. Ok. Dar hai să le vedem rapid și pe alea de pe... că mai avem timp. Mâinile? Hai să le vedem și pe alea de pe forum, rapid. Ok. Păi dai tu share screen. Hai că dau eu share screen ca să navigăm mai rapid. Da, și nu legat de... ăla nu-i tilt teoretic, adică faptul că dai call prea light la fiș, știi? Ca tilt-ul când ești complet pe lângă, știi? Ca și faci niște lucruri care nu le-ai face în mod normal deloc, știi? Acolo cred că pur și simplu nu apuci să calculezi bine, știi? Gen, care e range-ul, știi? Big game, nu ești în check game, ești în big.
Exact, da. Încearcă, deci asta cred că e cel mai important, că totuși versus fish ar trebui să fie cel mai ușor de jucat, știi, și să extragem noi valoare, nu să... Oricum extrag valoare de la ei, logic, dar mai Da. mai dau înapoi. Am înțeles. Fish. Ok, ia să vedem aici, hai să vedem astea care erau. Deci tribet, tribet MP3. Ia să vedem. Deci Open UTG plus 1 call, buton call, Big Blind call, Hero call. Hero cam 4-bet aici. Chiar dacă range-ul la regular e foarte mic din MP, dar sunt foarte mulți dead money jos cu ăștia care au dat call din buton și din Big Blind. Ce înseamnă că sunt dead money? Adică ăștia când dau call, pe lângă faptul că ăsta pare fish, nu? Ăsta e short, ăsta mare 1,3. Deci ai 2 fish aici, în buton și în Big Blind. Tu vrei să te izolezi cu ei, adică ăștia au range-ul capped. Nu? Că dau mâini slabe când dau, nu mai au aș, pop, dame, că probabil ar fi dat 4-bet cu ele. Și atunci tu ai o mână de valoare versus range-ul la buton și la Big Blind. Iar versus UTG, practic, îți transformă în bluff. Pentru că vrei să-l arunci, scopul tău este să îl arunci pe ăsta de pe o mână cu care o dat tribet și să rămâi doar cu fișii implicat în mână. Știi? Deci aici, practic, ar trebui să dai un sizing ceva la gen 2.4, ceva de genul ăsta, Și ca să-l bagi pe ăsta all-in, da. Exact. Dacă ăsta dă call sau dă piste, nu mai continui. Deci dacă dă call, continui numai când intră as sau popă. Dacă dă piste, foldezi. Dacă ăsta foldează, UTG plus 1 foldează, evident cu fiș și bagi banii. Adică nu ai ce să faci. Iar în situația asta de ce ai dat doar call, ăsta short o dat all-in, tu ai dat call, și UTG plus 1 o dat all-in. Da, aici cred că trebuie să dai fold, că vezi că nu e mai limitat range-ul, că nu știi aici ce, și fiind cu tribet 3, probabil într-adevăr are numai aș pop și poate, nu știu, azi damă de rom, o mână de genul ăsta. Azi popă de inimă, nu? Azi popă, da, de inimă, da, nu, e ok aici fold, adică și nu valeți că... la limită, am mai întâlnit să dea și tribet cu valeți. Poate să scăpi cu zecari nu, dar cu valeți m-am întâlnit cu ei în mâini. Da, bine, având 3 tribet la urmă. aș pop, da, în valeți, da, ceva de genul. Eu nu aveam 4-bet bluff cu AK. Da, bine că mi-ai spus că să știu pe viitor. Ei, doar, deci stai așa. Deci doar la tipul ăsta doar la tipul ăsta, da. Exact, deci doar în situația asta în care ai doi după tine care o da call, unui fish, ăsta, deci o situație particulară aici, ăsta are tribet foarte mic, doar atunci, asta e un caz extrem în care să dăm 4-bet bluff cu as-popă. Ok. În rest, nu, dacă alegem să dăm 4-bet cu as-pop, băgăm banii. Adică nu mai ai cum să mai foldezi. Pentru că ai băgat tu prea mulți bani și ești cumva obligat de potos după asta să dai call. Deci asta e un caz particular aici în care nu avem altă variantă, fiind de la foarte tight. Ia să vedem. Versus fish. Ai zis aici fish agro. Open, call buton, hero squeeze, cut off call, ok, sibet mic, da. Da, aici nu e standard, n-ai ce să faci. Cooler, nu? Da, sibet jumate și o pe turn. Da, clar, păi da, îți dai seama, fish-ul aici la fel. Poate avea aș mai slab, draw-uri și altă chestie. Gen, în situațiile astea, ca să verifici dacă ai jucat bine, la fel. Eu mi-am ieșit puțin de mână să pun, că le văd direct, știi, adică mi-e clar că e ok, știi, și nu, cred că nu explică aici suficient de detaliat.
Hai să luăm să punem, ca să verificăm să vedem cum se verifică o astfel de mână. Deci, fișul o deschide, buton de call, tu dai squeeze. Fișul de call. Evident, aici range-ul de call al fișului este foarte wide. De la mâini suited, conectori, ASICs mai slab, da? Deci o să-i punem direct pe turn range-ul. Dai bet, ok, cu ce rămâne? Rămâne cu seturi, 2 perechi, și mai slabi și toate straight draw-urile. Pe turn. Hai să vedem pe turn. Deci avem așa, 8, 9 as de treflă, 2 de treflă, da? 2 de treflă. Punem mâna ta. Big blind. As, pop, offsuit cu asul de inimă și romb. Ok. Și hai să vedem un range. Adică, deci noi am dat squeeze, am dat c-bet și am ajuns pe turn. Și ne întrebăm, ok, ce facem pe turn? Care-i procesul? Deci trebuie să-i punem fișului un range. Ce range poate să aibă fișul în situația asta? Păi, hai să vedem. Am zis așa, are aș suited. Aș suited putem să-i punem cam toți. Mă gândesc că dă call versus squeeze cu aș suited. Mai are, ce mare? Mâini care au, să zicem, echitate. Juf 10 suited, 6-7 suited care dă call, juf 10 offsuit, cred că mai dă call preflop, 8 9 8-9 off, 8-9 suited. Ce ar mai putea avea? As damul off, as pop, să zicem, poate nu dă piste, as juv off, as 10 off, ceva de genul ăsta, as 9 off, să punem și as 9 off, să zicem, as 8, nu știu dacă are sens să pun. Dar de ce nu poate avea toți ași off? De ce nu poate avea toți ași off? Mai foldează și fișul, nu dă chiar call așa 100%. Mai foldează și el preflop, când dai squeeze, nu îți dă fișul call chiar cu as 3 offsuit. În general dă cu shell, cu mâini de-astea mai mari sau cu mâini suited, în general care au echitate. Știi? Adică de-astea 8, 9, cam ăsta e așa. Cel puțin call-ul preflop. Poftim? Și preflop cu perechi de la 5 în sus. Da, alea le foldează. Le foldează pe flop, da. Deci noi stăm pe turn acum. Pe turn. Deci ăsta, cam ăsta ar fi un range super solid și realistic, să zicem, fără la arte bălării, că poate să mai aibă fișul lejer pe turn și juf 9 suited, 9 10 suited, nu știu, damă 9, de exemplu, cum mai dă el un call pe flop, dar să zicem că ăsta ar fi, da? Pentru că tot timpul e bine să punem un range mai restrâns ca să fim, să zicem, cât mai safe așa, pentru că cu cât range-ul este mai sigur, cu cât range-ul e mai wide, cu atât o să avem mai multă echitate, știi? Adică gen aia, foarte bine, știi că o să câștigăm mai mult. Dar pe noi ne interesează să fim profitabili în primă instanță, știi? Asta ne interesează. Deci cu range-ul ăsta restrâns, îl punem și hai să vedem cât avem. Avem 62%, da? Echitate versus range-ul ăsta restrâns. Ca să dăm un bet, ca betul nostru să fie bet de valoare, pentru că noi tot timpul trebuie să ne fie foarte, să avem foarte clar în minte care este scopul betului nostru. Deci ori dăm ca bluff și vrem să aruncăm mâini mai slabe și atunci trebuie să ne fie clar câte mâini mai slabe aruncăm și ce mâini mai slabe aruncăm din range-ul adversarului și dacă aruncăm suficient de multe mâini slabe ca să fie profitabil bluff-ul nostru în situația respectivă, sau trebuie să fie bet de valoare și atunci trebuie să avem suficient de multe mâini mai slabe din range-ul adversarului care să ne dea call. Deci ca betul nostru să fie de valoare, trebuie să avem peste 50% echitate versus range-ul adversarului de call. Da? Deci peste 50% echitate cu range-ul de call. Deci noi aici i-am pus
range-ul cu care dă call pe turn, adică mâinile care au echitate. A6, straight draw, 2 perechi și seturile. Atât. Da? Și versus range-ul, ăsta e range-ul lui de call, avem 62% echitate. Deci, betul nostru este un bet de valoare foarte profitabil. Dacă range-ul lui mai wide, atunci va fi și mai profitabil și vom câștiga și mai mult în EV. Acum, dacă ne uităm la range-ul adversarului, asta nu înseamnă că noi nu putem să pierdem mâna în situația asta. Adică, gen, el are optare, adică dacă ne uităm per total, el chiar și așa, fiș, tot are multe mâini, are mâini care ne bat, adică 2 perechi, set, uite, as 9, as 8, nu are optare, adică sunt multe combinații de mâini, din range-ul lui, sunt destul de multe care ne bat. Dar sunt și foarte multe mâini pe care nu le bat, pe care le batem noi. Da? Și atunci, cât timp eu conștientizez și văd clar care este range-ul lui și înțeleg cât echitate am în situația asta, faptul că îl prind pe el cu optari nu are de ce să mă tilteze, nu are de ce să mă supere, nu are de ce să mă afecteze în niciun fel. Cât timp eu sunt profitabil pe termen lung în situația respectivă și de fiecare dată când dau bet o să câștig pentru că am peste 50% echitate versus range-ul de call, asta e tot ce mă interesează. Mai departe n-am cum să controlez, că la o adică trebuie să ne focusăm pe lucrurile pe care le putem noi controla la jocul ăsta. Și eu n-am cum să controlez ce carte din range-ul lui o are el în momentul când joc eu mâna. Adică poate să fie oricare. Asta e variația. Deci asta și înseamnă variația. Pentru că variația înseamnă fiecare carte din asta o să reprezinte ca un punct, un rezultat, nu? Pe care dar pe tine te interesează media rezultatelor și te interesează să fii peste media respectivă, ca să fii mâna ta să fie profitabilă. Aici am și eu, i-am și scris atunci lui Cristin, tu ne înveți în celelalte sesiuni să dăm 1 pe 3, e pot tribetat, să dăm 1 pe 3 pe flop, bet 1 pe 3 flop, da? Versus regulari. Versus regulari. Că știi ce se întâmplă? Vorbind generic, în toate chestiile scrise de poker se spune că top pair, top kicker ești way behind sau way in front și că e greu de jucat și că atunci când toată lumea e all-in, sunt mari șanse ca top pair să nu fie neapărat așa de nuts. Nu mai îmi zice, tati, de astea că nu sunt adevărate. Astea sunt așa de cum era acum pokerul. Acum 15 ani se gândea așa, că ești cu way ahead, ești way behind. Nu-i tot timpul, nu se aplică tot timpul. Pentru că eu aici personal aș fi dat o treime pe flop, că e fiș, că e regular, plătea, îi dădeam 2/3 sau jumate, uneori recunosc, mi-e frică să dau 2/3 și poate, da, 2/3 cum zici tu sau o jumătate de pot și când îmi făcea re-raise, probabil plăteam, dar știam și la ce mă aștept. Dar jucat altfel, la asta mă refer, nu știu dacă așa când m-am băgat all-in pe flop. Păi ăsta e range, uite, l-am pus aici. Nu vrei să zici că are un range mai restrâns decât ăsta sau? Nu. Păi și atunci, dacă avem varianta să jucăm cumva să pierdem mai puțin când dăm de top range-ul lui, dacă fold-ul e 0 EV, da? La asta. Dar noi pierdem, ăsta e așa o leacă, că nu, deci n-ai cum să, nu-i corect să zici că pierzi mai puțin când dai de top range-ul lui. Tu n-ai tu să știi când dai de top range-ul lui. Tu nu joci versus top range-ul lui, joci versus tot range-ul. N-ai cum, pur și simplu. Linia aici e foarte bună, adică gen versus fish, trebuie să bagi banii pe 2 străzi când ai mână de valoare sau trebuie să faci tot posibilul să bagi cât mai mulți bani pe 2 străzi, pentru că fish-ul va plăti mai mult pe flop și pe turn ca să mai vadă o carte, ca să-i pună ceva decât pe river. Când pe river, dacă are valet 10 și nu i-a pus nimic, nu are cum să mai plătească.
Am înțeles. Da, deci n-ai cum să pierzi mai puțin când are top range și să câștigi mai, că dacă pierzi mai puțin când are top range, atunci o să și câștigi mai puțin când are bottom range. Și ce-ai făcut? Adică nu-i nicio combinație. Combinația este... Deci, practic, scuze, Eugen, Nu, practic nici ce problemă. înseamnă că pe termen lung, indiferent de câte ori faci treaba asta, de câte ori ți se întâmplă, tu o să câștigi, pentru că ai 62%. Exact, Deci, pe termen lung, 60%. tu, dintr-un milion de mâini de câte vrei tu faci bine ce faci cu treaba asta, chiar dacă ai pierdut, că a avut acum 8 ari și odată 2 perechi. Pe termen lung, noi câștigăm cu combinația asta, că ne arată cifra jos. Exact, asta e singura abordare care poți să o ai la poker și singurul fel în care poți să gândești corect cum trebuie să joci. Adică n-ai altă variantă, n-ai, asta e. Atât. Așa. Ok. Hai să vedem care mai era aici. Spot bun de value bluff. Ia să vedem și asta. Ia să vedem. UTG limp, UTG plus 1 raise, hero call. Deci ce e adversarul? Nu știm ce e adversarul. Mai știi ce e adversarul? Reg. Da, reg. Un reg, nu? Da, Aha, da. deci un regular din middle izolează fișul și tu dai call din buton. Ok. Flop, check, ok. River to bet. Ăsta call. Turn, scuze. Turn to bet mare, ăsta call, ok. Și river 4. Bet mare call. Ce se zicea? Dacă e bun de value bet river. Da. E ok, nu? Că m-am gândit că oricum check cu popa ar trebui să dea cât bet. Un reg decent. Poate, nu știu, poate să dai sizing o leacă mai mic aici pentru că e destul de... Adică nu e un spot unde aici o să fie diferența foarte mare, știi, că nu să ai foarte mult pisti, 50%, e destul de restrâns range-ul unui regular care o să mai dea call pe river, știi, adică o să aibă fix mâini de genul ăsta, o să aibă dame și o să mai aibă as valet care o să fie split și eventual o să mai aibă damă juv și juv 10, știi, ceva de genul ăsta, posibil suited pentru că o deschis din middle, deci nu cred că deschid neapărat juv 10 offsuit. Deci probabil juv 10 suited, aici poți să le pui și pe mână, știi, adică că ai tu una, deci sunt două combinații de juv 10, două combinații de damă juv. Azi juv nu contează, deci ai 4 combo, azi juv îi split și mai ai dame, deci e mega marginal. Știi? De asta zic că nu ai de ce să dai așa mare sizing-ul ăsta, știi? Că nu ai, în general dai sizing-ul mare când domini mai mult din range-ul lui, știi? Adică când ai mult mai multă echitate, știi? Decât, știi? Okay. Da, am înțeles. Ceva de genul, știi? Dar poți să dai team value gen pe river, mai ales dacă dai sizing-ul mai mic, poate îți dă și el call mai light, știi? Poate îl mai prinzi cu zecar, de exemplu, uneori, știi? Dacă dai un size de ăsta mai mic, poate să mai găsească un hero call. Deci, da, e ok. E ok bet pe river, doar că sizing-ul e leacă cam măricel. Bun. Ok. Hai să vedem în continuare. Cine e next? Alex. Deci cu astea le-am rezolvat. Imediat dau. Salut. Ce? Share screen? Dau paste la mână. Acum le-am încărcat. Mâinile care m-au sărcit pe mine în primele 2 săptămâni de poker. Pe grup. Pune-le pe grup. Imediat 2 secunde. Așa. Așa. Ia să vedem. Erau mese foarte, foarte proaste într-o zi la NR2 și m-am dus puțin.
De ce nu joci full stack? Adică acum, dacă e 5 no limit, cu $5 intrare la masă, vă că ai 2. Că mi-a fost frică să nu-i pierd. Am zis că dacă după primele 2 săptămâni nu știam efectiv cum sunt oamenii. Mă gândeam că sunt un pic mai bun, dar am zis că să nu facă diferența atât de mult. Nu sunt mai bun, dar ideea este că la orice miză joci, trebuie să joci în bankroll. Adică trebuie să ai bankroll pentru miza respectivă. Deci minim 30, recomandat 40 de baine pentru miza la care joci. Deci dacă joci 5 no limit, trebuie să ai minim $200. Dacă joci 10, minim 400. Ar fi ideal ca să joci confortabil, știi? Pentru că poți să pierzi. Oricât de bine ai jucat, poți să pierzi. Știi? Și atunci trebuie mi se pare că jucasem după ceva timp, am schimbat masa și mă așteptam să-mi vină și cărți nasoale. Și am zis, băi, dacă totuși intru la asta și pot să pierd mai mult, că am văzut că oamenii pariau, am zis, hai, nu mai bag atât de mult. Nu mai știu exact care a fost povestea, dar de obicei intru jumate. Nu știu, de obicei așa intru jumate. Am înțeles. Păi vezi că nu tot ce avem noi, range-uri și astea și strategiile generale pe care discutăm e pentru 100 de blinduri. Dacă joci în 50 de blinduri, trebuie să calculezi altfel range-urile. Nu mai e la fel. Deci asta mă scoteau uneori. Am înțeles. Deci trebuie să joci full stack, da? Adică 100 de blinduri. Asta fac pe viitor. Okay. Și o chestie care se întâmplă frecvent la marea masă a jucătorilor, în momentul în care un jucător nu este full stack, este 99% luat de fiș. Să-ți spună Victor dacă nu e așa. Da, și am observat că lumea plătea mai mult pe mâinile puternice. Da, adică regular. Și mi recuperam pe all-in-uri, adică stăteam, cam asta era strategia cel puțin. Stăteam și dădeam un all-in. Și în principiu merge. Doar că am scăpat din vedere multe chestii. La un moment dat nu calculam potul cu echitatea, după care nu mai deviam un pic de la strategia mea. Și nu-mi dădeam seama că pe termen lung sau cel puțin în ziua respectivă mi-ar fi dat un pic jocul peste cap. Ok, hai să vedem și de multe aici. Ori, și mai am o singură întrebare. De multe ori sunt anumite mâini pe care îți spun să le joci 33% sau ceva de genul ăsta. Cum le gândesc? Gen de 2 ori fold odată joc cu ea și stau și mă gândesc așa, gen, nu știu. Ce mână? Cine? Unde? Care? Am mai găsit pe net că gen anumite mâini care erau calculate, spre exemplu de open, aveau cam 33 șanse la sută să... E de tip solver, cum îți arată acolo, adică exact. Să joci 6-7 suited în 33% din cazuri și fold exact. 70%. Asta zici? Da, dar nu știam cum să mă exprim. Da, dar nu luați alte range-uri, adică v-am dat range-urile noastre cu care să jucăm, alea 100%. Deci, în general, nu-i bine să iei strategii din 100 de părți și chestii pentru că o să te încurci, știi? Că o să citești ceva pe net care o să fie diferit față de ce spun eu o să spun ceva aici, el o să spun ceva acolo și nu o să mai fie clar, știi? Încearcă să te bazezi pe ce discutăm aici, adică gen avem range-urile noastre care le-am folosit, alea 100%. Deci doar că trebuie restrânse, adică trebuie să ți le faci puțin, să mai tai. De multe ori de situație, ori le joc pe toate, ori joc doar mâinile mai puternice, în funcție de așa, da. De oponenți, de... De important e, în primă instanță, să nu joci mâini care nu sunt în range-uri, adică gen mai multe decât sunt acolo, știi? Asta e cel mai important, adică din poziții în care ești, să nu joci mai multe mâini. Dacă le joci maxim pe alea sau uneori mai puține decât... Mai joc uneori și 6-7 seated, mai joc... Păi depinde în ce poziții. Da. Din buton e ok, din UTG nu e ok. Adică de asta zic, încearcă să respecti range-urile care sunt în tabel, după care jucăm cu toții, știi? Că-s bune. Și aia e cel mai greu. Chiar am început să câștig, adică efectiv sunt pe plus după câteva găuri în care am făcut niște decizii foarte proaste.
N-am apucat să... Mi-a 30 de secunde n-au fost suficiente să gândesc. Mhm. Hai să vedem aici mâna asta, că mi se pare o leacă interesantă ce s-a întâmplat. Deci, hai să vedem. Le luăm așa pe rând, da? Deci, în primă instanță, open-ul preflop ar trebui să fie de 2.5x. Da? Deci, în cazul de față, 12,5. Și e destul de 0,12,5. Și destul de important sizing-ul, adică gen să dăm un sizing ok, da? Deci 2,5 din toate pozițiile, 3 blinduri din small blind în momentul când deschidem, da? Da. Ca și sizing. Tu ai deschis aici 10. 10 2 blinduri. Și e important pentru că dacă deschizi mai puțin, să schimbă range-ul adversarului de call. Știi, o să-ți dea call mai mult, alții o să te tribetezi și iarăși după aia începi să deviezi de la range-urile pe care le ai pre-flop în tabelă. Și scrii Nu în cred că am tabela. înțeles, că pur și simplu ar trebui să respect pe asta ca să-mi dau seama. Că, spre exemplu, nici asta cu mâinile, cu range-urile de open nu prea o înțelegeam până când am început să le folosesc și mi-am dat seama de ce e mai bine. Că e ușor să-ți dai seama când e mai bine. Da, exact, da. Deci sizing-ul 2.5x la open și după aia tribetul la 9 blinduri. Ok, bun. Deci ai deschis, ăsta din big blind a dat call. Flop, damă juf 10, tu sibet o leacă sub jumate, ăla call. Aici care-i scopul la betul tău? De ce dai betul ăsta? N-am gândit-o. Păi te întreb acum. Păi În eu practic retrospectiv. dădeam betul ăsta crezând că acum aș gândi eu. L-aș da betul ăsta să verific dacă are. Dacă e bet mare și merge, înseamnă că are ceva. Doar că n-am folosit sizing-ul potrivit. Deci, ai văzut și în curs. Scopul betului trebuie nu-i să vezi dacă are, nu-i ca să obții informații. Tu trebuie să ai un scop în minte foarte clar în momentul când ai betul. Da, dar totodată, practic și eu am ceva și dacă ar fi avut și el ceva, eu așa am... Păi hai Adică să eu vorbim. mă întrebam dacă are el Q sau mă mai rugam să vină ceva mai bun. Și Ok. dacă minte, dacă adversarul tău te minte, Nu, l-ai întrebat ceva. Nu, stai puțin ca să nu inducem, stai ca să nu deviem, să încercăm să lămurim, că aici trebuie să lămurim situația și să lămurim pentru toată lumea aspectul ăsta. Deci nu trebuie să presupunem sau să aflăm sau să facem ceva cu betul nostru. Adversarul tău ți-a dat un call aici. Deci tu în situația asta, o secundă, din acțiunea pe care el a făcut-o pre-flop, tu trebuie să îi pui un range. Deci tu trebuie să ai în minte acest card matrix și să te gândești, ok, cu ce mâini îmi dă call adversarul din poziția respectivă versus open-ul meu. În situația asta, realist, un range ar fi probabil ceva de genul ăsta. Cam așa arată, poate o leacă mai multe mâini de-astea suited. Pentru că ai deschis min-open și nu ești nici full stack, deci probabil îți dă minim 50% defend în situația. Deci cam ăsta, chiar dacă sunt așa de multe cărți, ăsta e range-ul adversarului. Da? Ei, și tu acum, când ajungi pe flop, intră flopul, damă, juf 4. Le vezi aici, unde vin? Damă, juf 4. 4, juf aici, dam pe aici. Deci ce completează? Asta. Ok. Ce vreau să fac aici? Pot să dau bluff sau pot să dau valoare. Adică astea sunt opțiunile pe care le am. Nu există altceva. Există semi-bluff, dar semi-bluff e tot bluff. Deci dau bluff sau dau valoare. Cu mâna asta, juf 10. Ce fac aici? Am bluff, am mâini mai bune decât mâna mea pe care le arunc? Gen, nu știu, arunc aici... Nu știu, am gândit-o ca un semi-bluff, așa, în speranța că mai
Nu prea am înțeles foarte multe din situația asta, să zic sincer. Adică m-a cam luat prin surprindere. Păi, ca să ai semi-bluff, trebuie să arunci mâini mai Victor, bune. ideea până la capăt. Scuze, Victor, du-ți ideea până la capăt. Scuză-mă, Alex, vreau să aud că mi s-a părut foarte, foarte mișto ce ziceai acum. Adică du-ți ideea, ce vreau să fac mai departe. A venit. Ok. Da, vreau să lăs pe el de seama. Da, deci, am ajuns să spun, ce vreau să fac mai departe? Vreau să dau bluff sau vreau să dau valoare? Da, mă gândesc, logic, dacă ar fi să presupunem, prin absurd, că am mâna asta și o consider că dau bluff. Ce mâini mai slabe, ăsta e range-ul adversarului, mă rog, mai scoatem astea ar intra la tribet, să zicem. Da, deci ceva de genul ăsta, poate arăta mai realist. Ce mâini mai bune decât mâna mea, decât 10 juv, pot să arunc eu prin betul meu, prin acțiunea mea. Mai corect aici, este vreo mână mai bună decât mâna mea pe care eu o arunc dacă dau bet? Nu este. Nu este. Ce mână este mai bună? Ce mână mai bună foldează adversarul tău? Mai bună. Păi, mă gândesc că aș fi avut încă... să o foldeze? Să foldeze el? Da. Nu cred. Niciuna. Deci niciuna. Deci mâna mea n-are cum să fie o mână de bluff în situația asta, pentru că adversarul meu nu foldează nicio mână mai bună decât mâna mea. Da. Deci asta am tăiat. N-are cum să fie bluff. Și acum ne gândim, ok, mai rămâne varianta de a da bet pentru valoare. Sunt suficiente mâini mai slabe decât mâna mea care îmi plătesc betul? Am peste 50% echitate versus range-ul lui de call, astfel încât să pot să dau bet de valoare? Asta este a doua întrebare care trebuie să-mi vină când sunt în spotul ăsta, care trebuie să mi-o pun eu mie când joc. Pentru că dacă nu am peste 50% echitate, atunci trebuie să dau checkback. Și acum întrebarea este, ok, ce mâini mă plătesc? Dau sau nu dau bet de valoare? Păi mă uit așa, în range-ul lui, cam ăsta e range-ul lui. Cam cu ce mă plătește pe mine la aici? Sau hai să-l punem. Deci mai restrângem, lăsăm aici doar mâinile care au echitate. Ia să vedem. Deci ăștia și nu. Popă 9 să zicem ok. Damă 9, juv 9, astea rămân, pam, pam, pam. A 10 rămân, am 10 rămân. 10 ar trebui să rămână, Victor, scuză-mă. Popă 10, corect, scuze. Așa, mai tăiem de prin astea. Mai lăsăm juv X, uite, rămâne că dă col. Popii ăștia 5 îi mai scoatem. Popă 9, asop scoatem. Astea scoatem. 8-7 scoatem, 9-7, juv ăștia rămân așa, 8 oare. Cam ceva de genul. Că mai dă col. Deci cam ăsta o să fie, da? Deci am tăiat din mâinile care nu au echitate și cam ăsta o să fie range-ul adversarului de col. Mai scoatem și A10 nu rămâne. As9 mai scoatem, popul nu are gaz și o damă nouă, da. E ok. Deci cam ăsta o să fie și eu în situația asta dau bet, ok, cam ăsta e range-ul. Trebuie să-l văd, trebuie să-l știu. Trebuie să-l înțeleg care este. Da? Și hai să-l punem, să verificăm. Deci ăsta e range-ul adversarului. Noi ce avem? Avem juv 10 offsuit. Nu contează, punem un combo. Și ia să vedem. Vine damă, juv 4. Da? Ok, dăm, evaluăm. Din nou, avem 64% versus range-ul adversarului de call. Da? Deci versus range-ul ăsta. Și atunci am înțeles lucrul ăsta, am văzut care e range-ul, am aproximat că versus range-ul ăsta am peste 50% echitate, îs ok, atunci am varianta de a da
sau decizia cea mai bună, mai corect spus, este de a da bet pentru valoare. Deci, am dat betul pentru că am peste 56% echitate, îi bet pentru valoare. Nu am peste 50% echitate, gen, presupunem că, nu știu, range-ul lui este mai restrâns, e mai puternic, nu știu dacă punem ceva de genul ăsta și așa avem. Mă rog, dacă avem sub 50% echitate versus range-ul pe care îl punem noi de call, atunci trebuie să dăm check back cu mâna asta. De asta Dacă vrei zic... dau screen sharing ca să vedeți și... Ce să vedem? Și astea de la call de manager. Dar atunci le aveam făcute altfel. Statistici. Ce Da. statistici sau ce anume? Da. Dar nu contează, lasă statisticile, că aici e vorba de concept general, nu contează statisticile adversare. Okay. Deci contează cum gândim situația. Pentru că de asta ar fi trebuit să fie bet de valoare, scuze, că ai zis că dăm bet de valoare, dar nu știu cât ar fi trebuit să fie în cazul ăsta. Păi bet jumate, pentru că așa îl dăm tot timpul, mai ales dacă jucăm versus regular. Deci versus regulari trebuie să păstrăm același sizing, versus fish dăm sizing-uri în funcție de puterea mâinii. Dacă aici avem o mână medie, chiar și versus range-ul, dacă adversarul ar fi fost fish, chiar avem middle pair, nu avem chiar cea mai bună mână, adică avem mai văzut, aveam 64% sau ceva de genul ăsta echitate, nu avem 80%. Cu cât mâna este mai puternică, dacă suntem versus fish, dăm sizing mai mare. Dacă mâna e mai slabă, dăm sizing mai mic. Doar versus fish ajustăm sizing în funcție de valoarea mâinii. Versus regular, dăm tot timpul bet jumate. Și cu value și cu bluff. Da? Dar trebuie să ne fie foarte clar de ce îl dăm. Și vezi că tot felul ăsta, în felul cum gândim și cum calculăm range-ul și cum... De asta nu poți să aplici o strategie în care să zici, cum spunea Eugen, că gen, uite, am middle pair, de fiecare dată când am middle pair trebuie să fac asta. N-am cum, pentru că diferă range-ul adversarului de call, diferă cuplurile de poziții, diferă multe chestii, știi? Eu trebuie să calculez de fiecare dată. Astea, trebuie să-mi dau seama, să înțeleg, ok, mi-o dat call, ce range are? Am suficientă echitate? Îi value? Îi bluff? Care-i scopul la betul meu? E mega important asta. Deci ăsta e fundamentul la poker, ăsta e baza. Dacă asta nu ne este clar, nu avem cum să jucăm bine. Și asta, ca să ne fie clar, trebuie să lucrăm foarte mult cu range-urile astea, cu matrix-ul ăsta, și pentru că din moment când o să începi să lucrezi, o să începi să te gândești, să-și conștientizezi de ce faci o acțiune la masă, după asta în timp, încetul cu încetul, astea îți vor intra în memorie, îți vor intra în cap direct și vei ști automat, adică eu cum am văzut aici, eu știu că ăsta e bet de valoare. Pentru mine e clar, pentru că am mai făcut exercițiile astea de sute de ori, le știu, le văd, adică gen, nu trebuie să mai, adică când o să joc real time, am validarea asta în spate, știi? Adică am exercițiul făcut și știu că în situația asta, ok, o să fie bet de valoare, e ca un automatism pe care ți-l creezi. Și asta e cel mai important și asta încercăm noi să facem aici, să ne creăm niște automatisme bune. Pentru că ce mai rău e că majoritatea jucătorilor care încep să joace poker și care vin la coaching sau vor să învețe, au deja foarte multe automatisme greșite pe care le-au implementate, știi? Și trebuie eliminate alea, schimbat modul ăla de gândire și implementat modul ăsta de gândire nou, care e corect, știi? Că aici e greu. Pentru că dacă vii, adică ar fi mult mai ușor pentru mine să învăț pe cineva care nu mai juca poker în viața lui, nu știi ce e la poker, nu mai deschis jocul de poker, nu știi nimic legat de el și explic eu totul la zero, decât cineva care deja joacă, are niște idei, știi, și are niște abordări care sunt greșite și nu-și dă seama că sunt greșite și are un fel de a gândi care nu-i bun și nu-și dă seama că nu-i bun și trebuie schimbat, știi, adică gen, de asta pun atât de mult accent pe chestiile astea, că dacă înțelegeți astea,
după aia restul vine cumva de la sine, că e logic mai departe. E doar să le pui astea din ce în ce mai precis, ca să zic așa. Bun, deci hai să continuăm. Aici deci am dat bet de valoare. Adversarul a dat call. Păcat că am stricat range. Mă rog, adversarul a dat call. Intră 2. Avem suficientă echitate versus tot range-ul ăla cu care a dat call. Putem să mai dăm în continuare, la fel, un bet de jumătate, era mai bun, l-ai dat o leac mai mare, nu contează, ca și valoare. Deci în continuare vom avea o mână de valoare versus range adversarului. Call. Bun. River. Intră 2. Ei, în situația asta e destul de marginal aici, pentru că dacă mare draw-uri, gen de astea, 9-10, popă 10, toate combinațiile alea cu gutshot, cu tot felul, alea nu o să mai plătească pe river și atunci perechile mici, iarăși posibil să nu mai plătească dacă mai dăm bet odată și atunci mâna noastră nu mai are 50% echitate, nu o să mai aibă 50% echitate versus range-ul lui de call, pentru că pe river range-ul lui de call o să fie format în mare parte din dame cu care dă defend și care rămân, o să mai aibă ceva valeți, probabil, ceva de genul ăsta, poate să mai aibă pătrari, mă refer la range-ul de call, care o să mă plătească pe mine sau care o să-mi dea raise. Nu mai sunt așa multe mâini. Da? Deci o să rămână mai mult orientați prin mâinile astea, mai puternice. Și atunci dacă îi pun doar mâinile astea, văd că am 37% acum. Chiar dacă să zic, mai adăugăm, nu știu, mai dă un call poate cu optari, mai dă un call cu, nu știu, cu valet 5, uite, nu știu ce poate să mai cu șeptari, de exemplu. Ia să vedem, scoatem ceva, 44, nici așa. Vezi, deci pe river am 4. N-ai, că ai cam pus șeptari, e destul, nu dă call cu toate, mai foldează și el, mai foldează prin alea. Zecari mai dă tribet pre-flop. Nu, ăsta e un range realist, adică gen 44%. Nu avem peste 50% echitate din range-ul lui. Știi? Și aceea, chiar dacă era gen 50 sau 52, e prea close ca să uneori poate mai foldează, nu aproximezi 100% range. De asta zic că e bine să-l pui cât mai restrâns. Realist, dar cât mai restrâns, spre partea de tight. Și atunci, dacă n-am peste 50% echitate versus range-ul de call, nu mai are sens să dau bet pe river. Pentru că e aceeași întrebare. Dau value, dau bluff. Deci pe fiecare stradă trebuie să mă întreb. Dau value, dau bluff. Dacă adversarul meu îmi dă raise, ce fac? Dau re-raise, dau call sau dau fold? Adică gen, am suficiente, ca să dau re-raise. Dau re-raise ca bluff sau dau re-raise ca value? Știi? Și aici la fel, pe river. Am dat bet. River, ok. Value sau bluff pe river? Bluff, evident că n-are ce să fie. Value, nu e nici value. Dacă nu e nici value, atunci, salut. Am dat check back și mâna s-a terminat. Aici deja a intrat, ți-ai făcut în film. A intrat pe filmul tău. Ai dat gen bet jumate, el ți-a dat raise și tu i-ai dat re-raise. All-in sau cea de genul ăsta. Da, gen nu știu cum am gândit-o, n-are nicio logică. Da. Te-ai bazat și asta nu-i faza că neapărat că nu are logică. Eu am bazat că n-are, sincer să fiu, cred. Da, că are sau că n-are sau da, exact. Adică sau și astea că când gândești așa gen că are sau că n-are, e cumva o decizie emoțională pe care o iei și ajungi să apelezi la decizia asta emoțională pentru că nu stăpânești partea tehnică. Și dacă n-ai tehnică, adică nu știi range-ul, nu știi concret ce poate avea, atunci normal că trebuie să-ți bazezi decizia pe care o iei pe ceva, știi? Și ajungi în situația în care zici, are sau nu are, știi? Nu-l cred sau îl cred sau ceva, știi? Dau call, nu dau call.
De asta trebuie lucrat foarte mult aici, pe partea asta de analiză tehnică a mâinilor, știi? Adică gen pus range-urile în echilab, văzut, are, n-are, ce facem? Da. Nu, chiar am înțeles acum cum trebuie procedat. Știu, da, nu, e foarte bine, da. La început îți convins că poate părea puțin greu. Nu, chiar pare foarte greu. Că m-am uitat și pe cursul ăla și l-am luat pentru prima dată și m-am oprit că nu mi se părea prea multă informație. Adică cumva o spuneai foarte simplu, o înțelegeam, dar știam că de fapt însemna mult mai mult în anumite situații și că să alegi să faci chestia aia e mai mult decât atât. Și am încercat să folosesc, nu știu, fiecare parte, adică o dată pe sizing încă n-am apucat să mă. Dar am început întâi să-mi iau range-urile de open, după să văd pozițiile, după să-mi dau seama cum joc și așa, gen ușor. Adică exact, oricum, că la început pierzi, că faci școală pe ceva dacă joci pe mare, adică tot pe mare. Da, trebuie luat încetul cu încetul și de asta zic că fiecare sesiune trebuie privită ca o sesiune de învățare, pentru că vezi că sunt foarte multe lucruri care trebuiesc aplicate, știi? Și foarte multe concepte și jocul e complex ca să-l joci corect, știi? Da, e foarte complex. Dar avem structura, avem planul, adică v-am pus pașii cumva la dispoziții ce trebuie făcut. Doar că trebuie făcut, ca să zic așa, știi? Adică trebuie făcute exercițiile astea, trebuie postate mâini, trebuie analizate mâini postate de alții pe cât de bine puteți. Nu trebuie să analizați mâinile cum le analizez eu, puteți să le analizați din perspectiva voastră. Cum să vă gândiți, încercați să puneți adversarul pe un range, încercați să calculați potoți, încercați să dați o justificare pentru cum s-a jucat mâna respectivă. E foarte important, că așa îți formezi gândirea. Sigur, la început o să fie greu. O lună, 2, 3, dar încetul cu încetul se învață. Și ce se învață acum, asta se aplică la orice miză. Și la 200 no limit și la 1000 no limit, același proces de gândire va fi. Deci nu va fi nimic diferit. Doar chestiile bănesc că vor fi făcute mai bine. Exact. Mai până bine, la o anumită limită, când depinde, nu știu, cine e cel mai bun în alea 8 ori în care se joacă sau nu știu. Că la un moment dat bănesc că mai e și de noroc, adică când ajung top 100, sunt multe chestii care influențează, adică nu mai e jocul, că tot se joacă perfect. Nu, că nu suntem la șah și nu există top 100. Există, toată lumea o să joace jocuri cu fiș. Pokerul se face după fiș. Adică gen și banii la poker vin de la fiș, nu de la regular jucând de regulare. Asta ce ne uităm la high stakes poker, că joacă toți ăștia între ei, ăla ai televiziune, tu nici măcar nu cred că joacă pe bani reali sau nu știu, dau ea bani să joace. Ăla e film acolo. Banii vin de la fiș, la orice miză, că joci la 1000 no limit, că joci la 10.000 no limit, tot după un fiș o să joci, tot de la un jucător mai slab decât tine o să câștigi. Nu o să câștigi niciodată la un jucător mai bun decât tine sau de la unul care joacă la fel cu tine, ca tine. Da, am înțeles asta. Deci, chiar am premisele astea. Da, mesele la care câștigi sunt alea mai slabe. Exact. De asta este așa de important să și facem table selection bun, pentru că e logic, adică dacă joci cu jucători, trebuie să găsești jucători mai slabi decât tine. Asta e, că cel puțin, dacă văd un jucător, cel puțin la miza care joc eu, care are, nu știu, $4, $5, $6, încep să-mi pun semne de întrebare și nu prea are oameni la masă. Adică nu o să intru la masa aia. Da, trebuie să fie un jucător care să nu fie full stack la masă, exact, cauți mese care jucători care nu sunt full stack. Eventual adică trebuie să importi mâini de pe, sunt site-uri, sunt de astea cu subscription. Da, mi-am luat, adică pui hold'em manager-ul, vezi ce statistici are, vezi dacă pierde, vezi dacă nu, poți să-l cauți și pe stat name ăla ca să vezi statistică și cam asta e, adică îți dai seama care e slab, Asta zic, mi-e greu să le fac pe toate simultan și când trebuie să iau decizia corectă și să știu pe ce mă bazez. Că la un moment dat te interesează mai mult sizing-ul decât, nu știu, să zicem, poate poziția. Chit că ai poziție bună, poate nu-ți permiți să pierzi atâta.
Păi nu contează sizing sau contează numai range-ul pe care îl pui și dacă ai sau nu ai pot toți, dai call sau... Cam atât. Joacă Bun. o singură masă să vezi ce de timp ai pentru toate chestiile astea. Exact, da. Stai, așa, scuze, trebuie să vorbim și cu David, să vedem ce mâine are, că așa am depășit timpul. Deci concluzionăm aici asta partea. Cred că ați înțeles, da, despre ce este vorba momentan. Mai vedem. Oricum, multe lucruri, că asta scriam și pe grup mai devreme, multe lucruri se vor rămuri și pe parcurs. N-ai cum într-o săptămână sau într-o sesiune, două, știi, să le... Încetul cu încetul, pe măsură ce mai analizăm, vedem diferite spoturi, diferite situații, se mai clarifică, cu siguranță. Deci nu vă faceți griji de... Practic, dacă, nu știu, am început să joc vreo 10 ore pe zi, adică mi se pare destul de amuzant. Și eu Da. cât joc mai mult, parcă... Exact. Încetul cu încetul să lămuresc lucrurile, cu siguranță. Da. Bun, hai să vedem. David, ce mâine ai situații, la ce ne uităm? Ești cu noi? Pe aici? Nu te auzi, cred. Nu? Hai că nu știu, eu nu te aud. Nu cred că merge. Nici eu n-aud. Nu că văd că au scos microfonul de pe mute, dar doar că nu se aude. Vezi la Skype dacă e setat acolo la settings, dacă ai pus microfonul bun. Da, și până când rezolvă David cu microfonul, da, teoria, știi cum e, teoria ca teoria, e vorba de execuție aici, știi, adică gen să implementați, pentru că deja la prima sesiune v-am dat foarte mult de treabă, adică ce ar fi, sau teoretic ce ar fi trebuit să faceți, știi, ca să vă puneți range-uri, să pregătiți, să salvați astea, să vă uitați. Acum, iarăși, v-am zis multe lucruri la care puteți să lucrați, dar eu n-am cum să fac minuni într-o sesiune sau de o oră jumate pe săptămână. Și nu este scopul, adică scopul la coaching e să vă accelerez procesul de învățare. Cum învățați și cum implementați, asta numai de voi ține. Da, deci... se aude dacă ai zis tu, David. Se aude. Vreau să zic că eu adineauri am reușit să intru și nu am pregătit nimic pentru seara asta. Am înțeles. Ok, nicio problemă. N-am avut timp. Nicio problemă. Poate sesiunea viitoare. Cred că o să continuăm, că ne-am uitat prea puțin în mâini, dar în schimb e bine că le-am analizat mai în detaliu și că am atins, cred că, niște subiecte importante. Deci o să continuăm și sesiunea viitoare, tot cu analize de mâini și mai deviem tot așa și mai explicăm tot chestii de astea de teorie, ca să mai lămurim din situație. Da? Și vă încurajez să vă pregătiți cu toții, da? Măcar 2-3 mâini acolo, să le prezentați, să le discutăm, să vedem ce concluzii tragem din ele. Spune Eugen că văd. Da, a mea, mâna de care vroiam să discutăm un pic e decât pre-flop. Dacă vrei să pierzi un minut, te rog frumos, am pus-o adică am pus decât textul pe Skype, pe chat. Da. Deci este vorba de un ce fac pre-flop acolo, n-am știut ce să fac. Bine. Asta cu H? Da, am făcut ce face fișul când nu știe ce să facă, să bagă all-in. Aha. De open call, tribet. Deci UTG-ul care deschide are decât jumătate de stack, are 50 de big blind-uri și e fish. Cel care dă call trans ăla este și destul de loose. Dumbledore ăsta în schimb e jucător. Deci ăsta este regular la modul că știe carte. Care face squeeze, da? Da. Eu sunt small blind. Da. Și ce joc aici? La 5. Forbet la 5. Deci forbet el a făcut 1.55, 15 big blind-uri, de să-i dau cam 50, că amândoi suntem deep. Eu exact. Cu Dumbledore. Și mai e și alt short, adică trebuie să-l bagi Olimp pe ăla care e short, UTG-ul.
UTG-ul care avea, avea 4,74. De asta, da, 5. 4,74. 5, da, exact. Adică ăsta e sizing-ul optim și, na, cine dă call, dacă dă cineva call, după asta oricum intră bani, n-ai cum scăpi din mână, e potul prea mare, orice ar fi. Da, Sibet mic și all-in pe turn. Deci tu zici că să fac totuși 4 beta aici în poziția asta, că... Da, clar, ca să-i mai agăți, olea, că mai dea unul call, păi nu vrei să agăți pe vreunul când ai aș, să-ți dea call acolo. Ba, eu da, dar tu, de exemplu, Dumbledore, dacă erai în locul lui în cut-off, ți-am zis, omul e regular. Ce faci când îți face small blind-ul 4-bet după squeeze? Cu ce plătești? Zic eu că îți dădea tot fold îți dădea. Nu, era la fel ca la all-in. Părerea mea. Uite, dacă tot da, posibil, probabil că dacă folda la all-in, probabil că folda și la 4-bet. Acum nu înseamnă neapărat că dacă dai mai mic dădea call, dar zic că ăsta e play-ul optim pentru că teoretic mai poți să ai aici mâini care să nu fie, având în vedere că ălaltul e short, adică poți să iei în calcul aici să dai și cu valeți sau cu zecari chiar, sau cu o mână gen as-damă să dai forbet-ul ăsta, ca bluff împotriva celui care a dat squeeze și ca value împotriva la UTG, care e fish. Da. Da, Știi? asta n-am știut cum să iau valoare aici, gândindu-mă că n-am... Da, și am zis că all-in în sens, m-am gândit că la fișul plătește oricum, că mai are bani puțin și zic, ăla la altul nu mai contează. Da, n-am știut ce să fac. Și m-am băgat all-in, că așa face fișul când nu știe. Nu știe ce să joace, greșit aici, îți dai seama, nu e mare greșeală, dar da, în teorie, ai ca linia cea mai bună e sigur să dai la 5. La $5 și da, exact. Și după aia vezi ce se întâmplă. Am înțeles. Asta vreau, mulțumesc. Perfect, cu plăcere. Bun, cam asta e pe seara asta. Deci pentru săptămâna viitoare facem tot analiză de mâini, pregătiți mâini. Dacă mai aveți întrebări, mai aveți mâini de postați și între sesiuni. Discutăm, suntem online. Ne auzim. Spor la treabă, spor la grind. Și seară faină. Seară faină. Seară bună. Seară bună. Pa, pa, pa.